Nu filmez, nu? Nu, eu nu filmez. No, eu? Are lumină roșie, are. Înseamnă că filmez. Vreau să te filmez pe tine, că povesteai cu Robin, dar văd că acum Robin... Robin, du-te pe pat. Pe pat. Du-te pe Hai pat. pe pat, Robin. Mom, you're talking to me and I don't even know what you're saying. You know pot. What does pot mean? Remember the picture in your book? Bed. Oh, Ai uitat? Get on the bed. God. Say, am uitat. I'm done. So do you want to hug Strudi? Then they must retrieve it in order to create a dive profile. Erin and John's He's research killing may Strudi. reveal if the black's voracious appetite Dude. places them in peril. Ia să dăm dispărat. Tu oare am înregistrat... Ce am înregistrat aici? Înregistrez în continuare, că tot așa.